Pot totul în Hristos care mă întărește. Mulți creștini citesc acest verset, dar puțini îl înțeleg cu adevărat. L-ai auzit probabil de zeci de ore, poate cel mai cunoscut verset din Biblie, dar e și unul dintre cele mai greșit înțelese. Unii îl folosesc ca motivație de sală, ca să pună mușchi, pot să ridic greutăți prin Hristos. Alții ca să treacă examene fără să învețe sau să impresioneze o fată de care nici nu au curaj să se apropie. Dar hai să punem lucrurile în context. Pavel nu a scris asta dintr-o vilă, nici de pe o plajă. A scris-o dintr-o închisoare, cu lanțuri la mâini, în suferință și totuși zicea, pot totul. Nu înseamnă că putem face orice vrem, ci că putem îndura orice vine. Că putem rămâne credincioși chiar și când totul se prăbușește în jurul nostru. Pavel spune clar, am avut belșug, am avut și lipsă, dar am învățat să fiu mulțumit pentru că nu depindea de ce avea, ci de cine avea. Adevărul e simplu, nu suntem suficient de puternici singuri. Dar vestea bună nici nu trebuie să fim. Trebuie doar să fim conectați la Cel care este. Chiar și la cea mai slabă versiune a noastră, Dumnezeu este tot la apogeul puterii Lui. Așa că data viitoare când spui pot totul în Hristos, amintește-ți, nu e despre a câștiga ușor, e despre a rămâne în picioare când viața te lovește cel mai tare.